Atunci când ne asumăm un angajament, ne asigurăm noi înșine că totul este făcut așa cum trebuie. Pentru a alege cele mai bune ascensoare pentru Colina Verde Residence, experții noștri au mers până în Grecia, la unul dintre sediile companiei Kliman, care se află în topul mondial al producătorilor de ascensoare. Alături de specialiștii de la Kliman, am studiat, am comparat, am analizat, am decis 5 ascensoare silențioase, încăpătoare, cu design adaptat la nevoile, preferințele și rigorile Colina Verde Residence, au fost achiziționate și vor fi puse în funcțiune în cele 5 blocuri ale complexului rezidențial, asigurând transportul de la nivelul -2 până la etajele superioare. Ținem la tine, la liniștea și confortul tău. Din acest motiv, a colabora cu cei mai buni este pentru noi o obligație morală. Am ales compania Kliman pentru că sunt cei mai buni.